effacer les preuves? Comment lire l'effacement? Apprivoiser les dunes lors de leur fonte? Extraire une apparition fugitive, la développer dans une esthétique du silence? Travailler à ses résonances et laisser œuvrer le vide? Faire battre le cœur entre des parenthèses provisoires? Moudre le rien? Obtenir le mystère par fascination? Pesanteur cruciale de l'effacement dont il nous faut revenir par temps de disparition. A șterge urma, proba. Cum să citești ștergerea? Să îmblânzești dunele în timpul topirii lor, să extragi o apariție fugitivă, să o dezvolți într-o estetică a tăcerii, să lucrezi la rezonanțele sale și să lași vidul să făurească, să faci inima să bată între parantezele provizorii, să macini nimicul, să obții misterul prin fascinație, greutate crucială a ștergerii din care trebuie să revenim în timp de dispariție. L'auteur s'évapore en confession lente et ralentit la désécriture. Simplifions sa trace et perdons-le dans un destin miniature. Signez le livre pour préface à la défiguration. À court de projet, l'ombre s'estompe. La lesté d'un poids spirituel avec habileté. Faire fondre son visage là où elle nous a laissés. Rythmer le deuil dans le temps qu'il nous reste. Confectionner des trompe-l'œil dans une vie d'art et d'essai. Autorul se evaporă în confesiuni lente și încetinește descrierea. Să simplificăm urma și să-l pierdem într-un destin miniatură. Să semnezi cartea drept prefață la desfigurare. Fără de proiect, umbra se estompează. Să o lestezi cu o greutate spirituală, cu iscusință. Să topești chinul acolo unde ea ne-a lăsat. Să ritmezi doliu în timpul care ne rămâne. Să confecționezi niște trompe-l'œil între viață de artă și de probe. Limités à nos yeux effacés, nous guettons un ciel provisoire. Jusqu'où exercera-t-il son défi? Dilaté par l'immensité captive, l'horloge unanime manque sa minuit. Quelque chose s'est rétréci. Où, maintenant, déposer la fulgurance? Prendre la lumière pour présence, l'effleurer jusqu'à la transparence. Cristallisation minimale d'un lien confident, poétique du manque, fantôme fragile à l'état latent, pure réverbération avant disparition. Limitați la ochii noștri șterși, pândim un cer provizoriu. Până unde își va exersa sfidarea? Deletat de imensiunitatea captivă, orologiul uman ratează miezul nopții. Ceva s-a strâmbat. Unde să mai pui acum străfulgerare? Să iei lumina drept prezență, să o atingi ușor până la transparență. Cristalizare minimală a unei legături confidente. Poetică a lipsei, fantomă fragilă în stare latentă, pură reverberație înainte de dispariție. Dompter l'immobile pour ultime solution. Endosser l'énigme pour simple responsabilité. Dissiper les profondeurs pour simplifier l'éclair, puis aller ça
voir. Laisser venir sous la pression du rêve, gommer l'empreinte du miracle après attente spongieuse. Rester muet à l'émergence de toute histoire, se couler sans le vouloir dans les mots mirages. Le personnage résiste à sa légende et s'efface là où fond la vision. Să îmblânești imobilul cu ultima soluție. Să iei în spate enigma ca simplă responsabilitate. Să împrăști adâncurile spre a simplifica fulgerea. Apoi să vedem asta. Să lași să vină sub presiunea visului, să ștergi cu guma amprenta miracolului după așteptarea spongioasă. Să rămâi mut la emergența oricărei povești. Să te scurgi fără să vrei în cuvintele miraje. Personajul rezistă legendei sale și se șterge acolo unde se topește viziunea. Concentrer une spirale ascétique. Écrire l'ampleur à partir du vide, désœuvrer le travail et aspirer le silence, laisser fuir l'oubli et faire comparaître l'anonymat. Dans le dessin, des signes disparus par Constance. Confesser son sommeil lorsqu'il ignore votre nom, mûrir jusqu'à l'unité, puis oublier. Défaire la mémoire au pays des fluides, impulser et conclure l'élan au bord d'un point immobile. Seules les traces fascinent les rêves dans l'instant qui nous constitue. Să concentrezi o spirală ascetică, să scrii amploarea plecând de la vid, să defăurești lucrarea și să aspiri tăcerea, să lași să fugă uitarea și să faci prezent anonimatul, în planul semnelor dispărute prin Constanța, să-ți confesezi somnul când nu știe numele, să le coci până la unitate, apoi să uiți, să desfaci memoria țărilor fluide, să declanșezi și să conchizi elanul la marginea unui punct imobil. Doar urmele fascinează visele în clipa în care ne constituie. Obtenir un horizon soluble et saluer. Quand la question exige des mouvements muets, œuvrer au prisme de l'origine après incantation. Déposer le silence à travers corps, puis écouter. Ascèse sensitive, investie de séismes doux. Dans la prière du souffle, péché par excès de ralenti, cueillir les évidences évidées, là où nous avons encore forme, éprouver le souvenir des forces qui nous composent, cristallisation rêveuse des imprévisibles. Que nous arrivera-t-il dans ce lent précipité? Să obții un orizont solubil și să saluți, isprăvești, când întrebarea cere mișcări mute. Să lucrezi la prisma originei și după incantații, să depui tăcerea printr-o apoi, să scurgi, să scurgi. În rugăciune, suflarea păcătuiește prin exces de încetiniri. Să culegi evidențele eviscerate acolo unde încă mai avem formă. Să resimți amintirea forțelor ce ne compun, cristalizare visătoare a imprevizibil, ce se întâmplă în acest lent precipitat. Activer
les vibrations primitives dans la mystique des éthers. Couler dans la transe où la chair nous sonde et nous brandit, tracer la disparition là où la solitude nous convoque, une espérance nous meut et nous émeut au fond d'un rêve. Tant d'incertitudes dans nos pulsations secrètes. Des traces fragmentaires harcèlent un écho. Les abîmes nous dansent, nous déchirent et nous achèvent. Nous sommes prélevés à même la nuit sans jamais renaître. De quelle métamorphose venons-nous? Să activezi vibrațiile primitive în mistica eterului. Să curgi în transă unde carnea ne sundează și ne înalță. Să trasezi dispariția. Acolo unde, când singurătatea te cheamă. O speranță ne mișcă și ne emoționează în străfundul unui vis. Atâtea incertitudini în pulsațiile noastre secrete, urme fragmentare, hărțuie un ecou. Abisurile ne dănțuie, ne sfâșie și ne termină. Suntem prevalați din noapte fără să renaștem niciodată. Din ce metamorfoze purcedem noi? Convoquer l'abstraction dans des archives protégées. Inviter l'événement à sa propre densité, puis évider. Dissoudre l'absence jusqu'à effacement et garder le monologue de la buée. Étrange épreuve conservée dans le buvard de l'air. Le rien s'immisce par soif de la chose. Le désir voudrait vaincre, migrant infidèle, appel d'air dans la suspension du geste, explorer le latent après langage, avaler l'intuition dans la prophétie intime. Să convoci abstracția în arhive protejate. Să inviți evenimentul la propria lui densitate. Apoi să scobești. Să dizolvi absența până la ștergere și să păstrezi monologul aburului. Stranie probă conservată în sugativa aerului. Nimicul își bagă nasul din sete de acest lucru. Dorința ar trebui să învingă, migrantă infidelă. Chemarea, strigarea de aer în suspendarea gestului. Să explorezi latentul după limbaj. Să înghiți intuiția în profeția intimă. Fouler les obscurs. Après avoir livré l'éclat, compter sa propre distance, à qui ne veut pas l'entendre, naïve, vaste et chère inquiétude, tendre reptation des sorts solides et sans salut. Un infime en nous a tremblé, pure voix, incantation ou soliloque, nos genèses, je les appelle maturité, principe et drame de la beauté après dissolution. Să calci în picioare obscururile după ce ai dat strălucire. Să-ți povestești propria distanță cui nu vrea să o audă. Naivă, vastă și scumpă îngrijorare, gingașă târâre a sorților soliți și fără de izbăvire. Un ceva intim în noi a tremurat. Pură voce, incantație, în care monologhează genezele noastre. Eu le numesc maturitate, principiu și dramă a frumuseții după descompunere. De l'imaginaire soustraire le lecteur, vain pourvoyeur d'irréalité. Absorber chaque fraction du texte, souffler sur l'invisible pour résoudre l'énigme, puis effacer l'épreuve.
se distrait encore à rêver. Din imaginar să-l sustragi pe cititor. Van transportor voilà, de irealitate. Să absorbi fiecare fracțiune a textului. Să sufli asupra invizibilului pentru a rezolva enigma. Apoi să ștergi probele. De vânzare, tăcere discretă, încă de visat. Merci Anne de Comines, merci Carole Mesrobian pour la bonne lecture. Merci à Vanda Oui. Minoléac et aux éditions Transigno. Merci Carole. Merci Anne.